Salutare, dragi împătimiți! Așteptarea a luat sfârșit. Modelul 2024 de la KTM 300 EXC este deja disponibil după o lungă așteptare. Avem ediția Hard Enduro de la acest model, o motocicletă în totalitate nouă, cadru nou, motor nou, suspensii noi, tehnologie în totalitate nouă. O să încerc să vă enumăr câteva dintre modificări pe care le consider relevante. Avem un power valve controlat cu ajutorul unui motor electric, ceea ce presupune că nu mai suntem dependenți de turația motorului, respectiv de duritatea arcului de power valve. Din punct de vedere al tunerului, această modificare o să facă mult mai ușoară modificarea caracteristicilor de cuplu și putere ale motocicletei. Avem un nou design al senzorului de presiune Carter, al Crankcase Pressure Sensor, un diametru mult mai mare față de generația anterioară, unde existau probleme frecvente de obturare a traseului de la crankcase la sensor. Avem o injecție în corpul de clapetă cu două injectoare. Sistemul de ungere rămâne oarecum similar cu generația anterioară ca și construcție. Avem rezervor de ulei de amestec, avem pompă de ulei, însă partea de injecție efectivă se face în carcasa reed valvului. Din punct de vedere al răcirii, am constatat că avem porturi considerabil mai mari pentru intrări, respectiv ieșiri din radiatoare, cel puțin în cazul radiatorului din dreapta. Stăm cu siguranță mai bine în zona aceasta la flow-ul de lichid de răcire. Avem o chiulasă alcătuită din două componente. Conține și un combustion chamber insert, cu ce ne ajută dacă dorim să modificăm harta de putere, respectiv cuplu, prin modificarea formei și a volumului camerei de ardere. De acum va fi mult mai ușor, chiuloasa rămâne, se modifică sau se înlocuiește doar combustion chamber insertul. Am observat că avem un pinion spate de 45 de dinți, ceea ce înseamnă că avem o cutie de viteze cu rapoarte total diferite față de generația anterioară. Din punct de vedere al cadrului și al suspensiei, avem suspensie față closed cartridge, avem un amortizor spate reglabil on the fly, ca să zic așa, low speed compression, high speed compression și rebound se pot ajusta fără a necesita scule dedicate sau speciale pentru așa ceva. Un nou cadru, un nou design al scărițelor, atât ca și dimensiune, formă și ca și poziționare. Un nou tip de prindere al pedalei de frână comparat cu modelul anterior. Avem un nou design al cricului lateral, mult mai rigid, mult mai ușor. Motocicleta este livrată cu anvelope Metzeler 6 Days Extreme. Un nou start-stop switch. Aceasta este poziția în care motocicleta este oprită. Practic este imposibil din greșeală să atingeți acest switch și să opriți motocicleta, cum se întâmpla frecvent la modelul anterior, unde aveam acel switch aici la care trebuia să renunțăm. Noile handguard-uri, suficient de rezistente, însă extrem de ușoare. Avem farul LED. O sumedenie de modificări, motocicletă destul de îngustă și de agilă, ce să zic,
Zboară ca fluturele, înțeapă ca albina.